facem blacul. Am luat un pămătuf și m-am gândit să șterg praful de pe blacul, pentru că nu l-am șters de mult. Chiar dacă facem așa în pămătuf, ne umple de praf. Mai bine luăm tabeta. Tabeta mea este pe spatele prostatic pozitiv, iar praful este negativ. Orice s-a scuturat, praful rămâne tot aici. Luați cu apă și cu bun. Dacă finalizează la veta mea, lasă-mi